Salutare tuturor, numesc Breaker și bine ați venit la un episod de Survival Games. Hai să luăm mai multe. Nu chesturi. Fuck this. Avea și rămăr. Bun. Să văd dacă filmează. Se mișcă bine. Laptopul meu a început să... ventilatorul de fapt de la laptop. A început să facă nasol. Și să-mi spune și mie ce serii să mai fac. Pentru că chiar nu știu. Vreau să fac o serie de survival. Și mulțumesc pentru tot acordul, toată susținerea care mi-ați oferit-o voi în primul episod. Deci chiar, wow, nu mă așteptam. Am văzut. L-am văzut. Eu lo seg. Bun. Ce face asta? Nu s-a generat. Ok. Hai să ne întoarcem. Așa, uite-l pe unul. Dacă nu prea are cine știe. Cum dă? Lol, cum dă. Cam repede câștigai. Ce faci? Ce? Corect. Bun, vă mulțumesc pentru atenția acordată și încă o dată vă spun mulțumesc pentru cei 9 abonați. Cam asta a fost meciul. Și ce aș vrea să mai vă spun, scuzați pentru inactivitatea mea pe YouTube, am avut puțină treabă, a fost ziua mea și a trebuit să fac și eu niște pregătiri acolo, chestii dintre astea și n-am putut să filmez. Am încercat să fac win-uri pe Survival Games, dar nu mi-a ieșit. Și
Și cam asta a fost. Bye bye. Bye bye. Bye.